găsiți. Eu sunt Teodor și astăzi ne vom juca Mr. Bullet. Mai am făcut episodul ăsta, mai am făcut nici episod din astea. Mai vreau să fac pe al doilea. Un pic m-am jucat și separat. Aici. Uite, hai să jucăm aici. Foarte bine mă descurc pentru un începător. Cred că mai jucat jocul ăsta. Alții poate mai juca și mă postează. Nu știu. Bine, ce nu prea mă descurc. Trebuie să găsesc la perfecție unde trebuie să meargă. Ca să meargă, deci dacă să gătim bang, bang, bang. Bang, ar trebui, deci aici trebuie ca să te iei în problemă. Ca să te iei un joc din viața reală. Mort. Fantastico. Stai, cred că știu ce trebuie. Nu știu. Nu am făcut prea multe video. Prea multe. Bine. Fantastic, nu știu ce era cu bomba, ce trebuie să-i facem. Dar măcar am descurcat. Aici știe, mai... Cred că mai am făcut din asta, nu? Așa. Tot era de bang. Bang. Măcar cu două. Nici cu două nu a ajuns. Trebuie neapărat 3. De ce nu zbura pe încă 1 contra 2 câștigă? De ce zboară într-o parte? Și cred că trebuie unul mai încet, unul mai tare, mai încet, mai tare. Nu merge. Deci, da. Bang, bang. Ai. Bang. Toate 3. Dai, bang. Așa. Fantastic. Am dat cam nașpa. Trebuie să dau cu tare ca să nu zboară la ea. Morți amândoi. Plus 3